N-ai sunat? Deci putem începe ședința, potrivit regulamentului, doar să vă dați pe domnul Răzvan, este următorul pe listă, este următoarea propunere pe listă, putem derula ședința. Nu faci propunerea, domnul jurist? Domnul jurist nu are nicio competență ca să facă propunere. Nu are nicio competență ca nu faci propunerea pentru președintele nicio, de ședință în lună. Nicio competență nu are. Consiliul trebuie să facă unul din consiliu. Dumneavoastră, maxim, că este cel mai în vârstă dintre toți. Domnul jurist nu are nicio competență. Nu faci domnul Lenar. Ce dorește consiliul? O cafea mea, prima oară. La recepția care se vede prima. Am băut-o mă la Cristea, doar când crezi m-am văzut. Bună dimineața, dau cuvântul. Bună dimineața, dau citire proiectului ordinei de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului local al municipiului Onești pe anul 2015. Inițiator Alexandru Cristea, viceprimar. Dau cuvântul domnului secretar. Și proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință pe luna decembrie 2015. Se votează ordinea de zi. Cine este pentru? Hai, doctor, că te votăm aici. Ai niștit. Se ajunge cineva în votul. Mai vedem. Intrăm în ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind... Prea eram 13, accidem pe aici. Și dânsul așa știu că mâine. Așa da seama între timp. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință pe luna decembrie 2015. Inițiator Alexandru Cristea, viceprimar. Doamnelor, domnilor consilieri, potrivit articolului 15 de regulament de organizare și funcționare a Consiliului Local, președintele de ședință va fi desemnat în rândul consilierilor locale în ordine alfabetică și ales prin hotărâre adoptată cu votul în majoritate consilierilor prezenți în plena ședință a lunii respective. Având în faptul doamnei consilieri în continuare care de doamna a votat pe judecătoria consilierii la care 135 în 3-11-2015 a expirat, iar următorul consilier în funcție în ordine alfabetică și domnul Bunțanu Cardian, propunem adoptarea unei hotărâri privind alegerea președintelui de ședință pe luna decembrie 2015, care va defini atribuțiile prevăzute de regulamentul de organizare și funcționare a Consiliului Local. Raportul Comisiei de Specialitate. Domnilor și domnilor consilieri, potrivit articolului 35 din legea 215 pe 2009 administrației publice locale, republicată cu modificările și completările ulterioare, după declararea ca legal constituit, Consiliul Local alege dintre membrii săi, prin hotărâri adoptate cu votul deschis al majorității Consiliului Local în funcție, un președinte de ședință pe o perioadă de cel mult 3 luni, care va conduce ședințele Consiliului Local și va semna hotărârile adoptate de acesta. Iar potrivit articolului 41, ședințele Consiliului Local sunt conduse de un președinte de ședință ales în condițiile prevăzute la articolul 35. Conform articolului 12 din regulamentul de organizare și funcționare a Consiliului Local al municipiului Onești, după declararea Consiliului, care legal constituit, se procedează la alegerea președintelui de ședință prin hotărâri cu votul majorității consiliilor prezenți. Durata mandatului președintelui de ședință este de o lună calendaristică. Următoarele ședințe vor fi conduse pe rând de către un președinte de ședință venind în consilierul local în ordine alfabetică și ales prin hotărâre adoptată cu votul majorității consiliilor prezenți în prima ședință a lunii respective. În cazul în care consilierul local lipsește sau refuză să fie președinte de ședință, acesta își pierde rândul fiind propus următorul. În cazul în care președintele de ședință lipsește sau refuză să conducă ședința, la propunerea consilierilor local din rândul acesta va fi ales președinte de ședință prin hotărâre adoptată cu votul majorității consiliilor local prezenți, care va conduce ședința respectivă. Având în vedere că mandatul doamnei consilier Antonie Marica Loredana a expirat, considerăm legală și oportună alegerea președintelui de ședință pentru un mandat de lună calendaristică, care va îndeplini luna decembrie 2015 atribuțiile prevăzute în regulamentul de organizare și funcționare al Consiliului Local Onești și apreciem că proiectul de hotărâre poate fi aprobat în forma prezentată. Aveți o comisie de specialitate? Favorabil. Discuții pe marginea proiectului? Să spunem la vot. Cine este pentru? Majoritatea. Intrăm în ordinea de zi. Cine este? Nu e așa. Așa e.
Proiectul numărul 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului local al municipiului Onești pe anul 2015. Inițiator, Alexandru Cristea, viceprimar. Dau cuvântul lui domnului secretar pentru a citi proiectul de hotărâre. Direcția Generală de Asistență Socială solicită alocarea sumelor necesare finanțării cooperării europeniste pentru rezolvarea problemelor privind asistența socială și prestații sociale în municipiul Onești. Ședința din 2019 a aprobat alocarea sumei de 50.000 de euro. În urma analizei și a ofertei primite, valoarea autorizării se ridică la suma de 700.790. În această situație se impune rectificarea bugetului local Onești cu suma de 23.790 lei. În analizele efectuate de organele societate din partea Direcției Economice Financiară, Serviciul de Contabilitate, s-a constatat că este necesară efectuarea unor perioade de credite de la un capitol la altul pentru a asigura sumele necesare în cheltuieli viitoare. Au mai fost suplimentate creditele la alte capitole pentru acceptarea sumelor efectuate la Spitalul Municipal Onești. A fost virată de la Consiliul Județean Bacău. În activarea drepturilor salariale pentru personalul sanitar de la cabinetul de școlare a fost suplimentat bugetul la capitolul 66.02. Bugetul local al municipiului Onești actualizat este prezentat în anexa numărul 1 la proiectul la hotărâre. Lista de investiții cu modificările expuse este prezentată în anexa numărul 2. Față de această situație, propunem aprobarea proiectului în forma prezentată. Compartimentul de specialitate. Doamnelor, având în vedere prevederile următoarelor acte normative, articolul 49 aliniatul 1.4 din legea 273/2006, legea privind finanțele publice locale cu modificările și completările ulterioare, articolul 36 aliniatul 1.4 din legea 215/2001 privind administrația publică locală republicată cu modificările și completările ulterioare, Direcția Generală de Asistență Socială desfășoară activități de asistență socială și prestații sociale pentru deplasările la domiciliu și la Agenția Județeană de Prestații și Inspecție Socială Bacău, în vederea depunerii documentului necesar acordării unor drepturi bănești, este necesară dotarea cu un autoturism. În ședința Consiliului Local din 19.11.2015 s-a aprobat pentru acest demers suma de 50.000 de lei. Prin adresa 58140 din 25.11.2015 se solicită suplimentarea sumei alocate cu 23.790 de lei. Facem mențiunea că autoturismul se achiziționează cu programul național RABLA 2015, beneficiind de unele facilități fiscale la statul român. Din analiza efectuată de organele de specialitate din cadrul Direcției Economico-Financiare, Serviciul Buget Contabilitate, s-a constatat că este necesară actualizarea creditelor la unele capitole din structura bugetului local pe anul 2015, astfel. Cheltuielile de personal, capitolul 5102, a fost redus cu suma de 255.000 de lei. Capitolul 6602 a fost suplimentat cu suma de 55.000 de lei. Cheltuieli materiale, capitolul 6502 a fost redus cu suma de 200.000 de lei. Capitolul 7002 a fost redus cu suma de 1.000 lei. Cheltuielile de capital. Capitolul 5102 a fost redus cu suma de 1.000 lei. Capitolul 8402 a fost redus cu suma de 25.017.000 lei. Capitolul 5102 se suplimentează cu suma de 1.000 lei. Capitolul 6602 se suplimentează cu suma de 350.000 de lei. Capitolul 6802 se suplimentează cu suma de 25.000 de lei. Capitolul 7002 se suplimentează cu suma de 901.000 lei. Capitolul 8402 se reduce cu suma de 525.000 lei, fonduri nerambursabile. Capitolul 8402 se suplimentează cu suma de 2517.000 lei, fonduri nerambursabile. A fost necesară rectificarea bugetului local al municipiului Onești pentru a include în structura bugetului suma de 350.000 lei, reprezentând suma alocată de Consiliul Județean Bacău pentru decontarea lucrărilor de la Spitalul Municipal Onești. De asemenea, a fost suplimentat bugetul la capitolul 68 pentru a se putea achita drepturile sociale personalului sanitar de la cabinetele medicale. Bugetul local și plionești cu modificările și completările ulterioare este prezentat în anexa numărul 1 la hotărâre. Lista de investiții actualizată este prezentată în anexa numărul 2 la proiectul de hotărâre. Față de cele menționate, vă rog să aprobați proiectul de hotărâre în forma prezentată. Avizul Comisiei de Fiscalitate. Avizul este favorabil. Vă scuzați. Discuții. Uite că nimic atât de directă nu rămânește. Vă scuzați că am fapt și vârsta. Domnul director s-a dus din 30 și 31 la mai ieșit unul. Mai
Dau cuvântul domnului consilier Martin. Da. Deci, în afară de faptul că ne-am adunat astăzi ca să aprobăm o rectificare de buget, întrebarea mea este legată de faptul că suplimentarea cu 23.000, da? Înseamnă că suma alocată e undeva la 77.000 de lei, așa e? 73 din care se vor scădea cei 6.000 și ceva de lei reprezentând tichetul. Deci și atunci de ce am alocat 23 și am alocat numai 17? Pentru că pe factură, din câte cunosc, se facturează suma întreagă din care se scade... Nu, oricum asta e suma întreagă de... Eu așa am luat... Spuneți-mi și mie ce mașină se achiziționează? Un Docker cu 5 locuri și un Duster. Bine, atunci și un Duster. Și un Duster? Da. Pentru cine? Da, Duster. Și una. Pentru primărie. Dusterul pentru piață. Nu. Deci ele sunt una pentru piață, una pentru... Asistență socială. Da. Acum e nevoie de mașină. Am înțeles. Eu nu am înțeles. Ne vedem în ianuarie. Dacă îmi permite, mai este necesară această... Eu vă spun unde e necesar de mașini. Cum le gestionăm în interiorul primăriei, asta se face la negociere cu spital, cu piața, cu da. Asistența socială, cu piața, fiecare ce e. Cu piața? Mai mult. Și mai este necesară această rectificare deoarece ne-a obirat Consiliul Județean 3.500.000 pentru cauza de la spital. Și de asemenea am prevăzut niște bani pentru o achitare drepturilor salariale la cabinetele medicale. Banii încă n-au venit, dar am prevăzut de la noi ca să avem timp să nu întârziem cu plata salariului pe luna decembrie. Vă mulțumesc. Dau cuvântul domnului consilier Zarbi. Da, vă mulțumesc că domnul director a venit și poate să ne răspunde la câteva întrebări. Chiar cu mașina am aflat. Sunt câteva mișcări în buget pe care văd că de la unul la alta sunt contradictorii, altele se suplimentează. Nu știu de ce aceste modificări la un interval foarte scurt de timp, de ce și asta nu este o vină, nu cred că a dumneavoastră, ci a executivului, pentru că contabilul întotdeauna folosește o firmă, execută ceea ce îi se dă. Și mă uit aici, de exemplu, la cheltuielile de personal. Da. Acum 2-3 săptămâni am redus cu 400.000 de lei, acum iar reduce cu 255.000 de lei. Motivul? Domnul consilier, prevederile bugetare la cheltuielile de personal din totdeauna în fiecare an sunt mai mari, deoarece e singurul capitol de unde nu putem duce. Deci la cheltuielile de personal putem lua, dar de dus nu. Și aici am prevăzut mai mulți bani. În urma analizei vedeți că sunt mișcări la mai multe capitoli. Asta am văzut, la 2-3 săptămâni, modificări așa mai? Sigur că da. Fiind de la un capitol la altă, vedeți cheltuielile au crescut de la an la an. Pentru, mă refer la învățământ. Pentru anul ăsta la localități ne-a dat 31 de miliarde. Noi acești bani i-am cheltuit. Și acum noi trebuie să asigurăm creștere bugetară la capitole care... M-am două întrebări și acum. La cheltuielile materiale. Acum două săptămâni am suplimentat cu 275, acum reducem cu 200.000. Adică o dată luăm, o dată dăm, sumele sunt cam aceleași. Da. La învățământ am suplimentat cu 275 bani veniți de la bugetul de stat, da. Și făcând o analiză, noi am banii ăștia i-am pus de la bugetul local până au venit ăștia. Aia care au venit sunt în plus și îi aduc înapoi. Da. Și mai mult la asta care e cea mai importantă, la dezvoltare publică, cheltuielile de capital. Dacă acum două săptămâni am redus cu 70.000 lei, acum suplimentăm cu 901.000 lei. Dacă puteți să-mi explicați această suplimentare, așa este necesară. La cheltuielile de dezvoltare, am făcut o analiză cu doamna Bordei și a fost necesar suplimentarea acestor dacă în luna decembrie vor fi necesar să facem niște plăți, să avem prevederi bugetare. Plăți la ce anului? Nu mai dețin la fonduri europene, dar e contribuția noastră. Nu mai știu la ce sumă. În schimb, s-ar putea să-i plătim, s-ar putea să nu. În schimb, eu am prevăzut acest bani să nu-i prin sfârșitul anului, să nu rămân cu acești bani. Acești 900.000 lei sunt pentru fonduri europene. Da, sigur că da. Am înțeles. Mulțumesc. I-am prevăzut, s-ar putea să-i cheltuim, s-ar putea să nu. Depinde când vine factura. Vă mulțumesc. Dacă mai sunt discuții, imaginea proiectului. Dacă nu sunt observații, supun la vot proiectul de hotărâre. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține? Cineva? Proiectul a trecut. Ședința s-a terminat. Da, vă mulțumim pentru prezență. La 9:30
Este programat depunerea de coloane la monument de jurătăra pe pie și la ora 10 aici la Regina Marie. Domnul viceprimar, va mai fi necesară o ședință ordinară, serviciu ordinare, deoarece nu există bani pentru învățământ. Aferent e lunii noiembrie și trebuie să o facem cel puțin 7 zile înainte sau 5 zile înainte de data de 10 zile. Ne-au dat niște bani pentru hotărâri din instanță și pentru alte drepturi salariale. Domnul secretar își facă convocarea și o să intreveni cu extraordinar. Să știți. Mâine mai avem extraordinar? Până pâine trebuie de